No. Să fie lumea mai bună, el se scoate prin comună, să fie lumea mai bună. Acordeonul! Te rog frumos să dai voi. Mă supăr pe tine. Deci, te rog frumos. Te respect, dar lasă-mă să cânt. Eu sunt apolitic, îmi place să mă duc. No. Ia-uzi, hai să ne schimbăm cu toții, mă. Să nu-i mai portăm pe hoții, mă. Eu spun asta și să fim cu PSD-ul, că doar ei este ochiul. Și să fim cu PSD-ul, că doar ei este ochiul. Este melodia mea, domnul primar, la dumneavoastră. Eu am făcut-o. Viceprimar luptă pentru cetățean, că am și viceprimar luptă pentru cetățean. Zi-mă! Mulțumim frumos din partea sărbătoritului! Și ultima strofă, să vedem ce spune Stromberg! Iau ce spune! Dacă-mi câștigăm votarea, Urseiul va fi ca floarea. Ne câștigă PSD-ul, modernizăm tot Conseiul. Hai să facem o schimbare cu Stromberg, băi frățioare. Hai să facem o schimbare. Au ce spune? Cu Ponta, măi frățioare. Și-am terminat. Mulțumesc mult. Dar o să vă mai cânt ceva. Nu am pe nimeni, pe nimenea, câțiva prieteni, uite colea. Cui beau paharul și vine amarul. Când zic 1, 2, 3 și vreau să spuneți urșii, dădeați de la Ursei. 1, 2, 3 și cui beau paharul, vreau să dăm Flărescu și vine amarul. Să vreau să dăm Flărescu. Așa, fratele meu. Iau ce spune? Unde e sărbătoritul? Ovidiu, a ieșit bine. Iau și ce Simi, ultima! Hai! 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 Am avut o viață mai deosebită. Au ce spune? Și-o mâncat și pe Doamne, merită iubită. Unde este Eli? Nu vedem pe Eli. Unde este Pirsicuța? Nu am pe nimeni, decât Pirsicuța, uite-o Corea. Paharul și vine amarul. Poartă dar ia-mă, Doamne, și mă lasă. Ia-mă, Doamne, și mă lasă. Hei, hai, unde-i masă frumoasă și mă mătăruță acasă. Hei, hai, unde-i masă frumoasă și mă mătăruță acasă. Astăzi fac o mișterat, iar-ți
Nothing's
Și dacă